Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. În termen cartea Esterei, am ajuns la pasajul unde regele trebuie să ia o decizie, deși are toată putere să ia decizie singur, alege să discute această problemă cu oameni care erau aproape de el, care cunoșteau legea și dreptul. Și am început să vorbesc despre asta și acum o zi sau 2 zile trebuia să citesc un text pentru că am început să vedem că deși Dumnezeu este atotputernic, un lucru foarte, foarte important. Deși Dumnezeu este atotputernic, deși Dumnezeu este atotștiutor, deși Dumnezeu este omniprezent, ca noi să putem exista, ca noi să ne putem dezvolta, Dumnezeu trebuie să se coboare. Da? Dumnezeu coboare în grădină și îl întreabă pe Adam: Adam, unde ești? Tu crezi că Dumnezeu nu știa unde e Adam? Dar trebuie să se coboare ca să poate iniția o conversație cu Adam. Când Dumnezeu se întâlnește cu Ilie în peșteră, am vorbit destul de mult și o să mai vorbesc că Ilie e un personaj care îmi place foarte mult. Și Dumnezeu îl întreabă când el ajunge în peșteră: ce cauți tu aici, Ilie? Crezi că Dumnezeu nu are răspunsul? De ce pune întrebări? Pentru că el trebuie să se coboare. El trebuie să-și impună, e suveran, dar în suveranitatea lui trebuie să se impună anumite limite ca să creeze un spațiu unde noi putem exista. Și am luat exemplul a un tată și un copil mic care, când copilul mic învață ceva sau învață să citească, da? Tată sau mamă se minunează pentru a-l încuraja. Sau când spune copilul un lucru care ei îl știu deja, dar se coboară la mintea lui, că el să se poate exprima. Într-un fel, ei uită că au cunoștințele respective pentru un moment, ca să fie cu copilul. Se limitează. Se limitează ca să creeze un spațiu, ca copilul să se exprime, ca copilul să se dezvolte. Și noi care suntem reștini să facem asta cu copiii noștri, atunci înțelege că Tatăl Ceresc știe să facă asta. Știe să se coboare și să vorbească cu un Avram și să-i spună: am auzit, e un zvon care a venit la mine, că păcatul lor este mare. Am venit să verific dacă este așa. Ca Dumnezeu să vorbească așa, trebuie să se coboare la nivelul nostru. Da? Și e important de a înțelege asta. De ce? Pentru că realizez din ce în ce mai mult că de multe ori îi cerem lui Dumnezeu să facă lucruri unde El, de fapt, a ales să-și impune o limită să nu le facă, ca să ne creeze spațiu să le facem noi. Și noi mergem la El și zicem: Doamne, fă! Și El nu poate să facă. Nu pentru că nu poate, dar și-a impus o limită și a zis: nu, asta voi o să faceți. Și când această listă nu este clară în mintea noastră, ce este responsabilitatea lui Dumnezeu și ce este responsabilitatea noastră, că nu este clar. Eu mai degrabă ce văd este că dacă sunt 2 foi, nu, se zice foi, 2 hârtii, așa, 2 hârtii. Și una este responsabilitatea lui Dumnezeu și una este responsabilitatea omului. Pentru mulți creștini, în foaie cu responsabilitatea omului, e 0.
Nu există nimic. E o foaie albă. Nu e nimic acolo. Pentru mulți creștini, Dumnezeu, pentru că e suveran, pentru că e atotputernic, pentru El face totul. Doar în foaia lui Dumnezeu e scris. În foaia omului, pentru mulți creștini, e zero, e nimic. Bine, exagerez un pic, dar înțelegi ideea. Odată am auzit un lucru care nu s-a luat. Cu ani de zile am auzit asta. Cel care mă învăța îmi zicea, sunt lucruri care Dumnezeu nu poate să le facă. Și am zis, care? Nu va face un lucru împotriva cuvântului său. Și nu va face ceea ce a zis că tu să faci. Nu va face un lucru împotriva cuvântului său, rămâne fidel cuvântului său. Dar fii atent, ceea ce el a zis tu să faci, el nu va face în locul tău. Și atunci e foarte important să mai umplem foaia aia, hârtia aia, unde trecute lucrurile care de fapt țin de noi și nu de Dumnezeu. Și dacă ți-aș spune unele acum, pentru unii știu, ar fi prea de tot. Și atunci nu o să le spun acum. Dar îți garantez sunt lucruri pentru care te rogi. Dacă te uiți în Scriptură, o să descoperi că lucrul respectiv, de fapt, Dumnezeu ți-a zis tu să-l faci. Dar nu intru în detalii aici. Hai să mă duc la versetul despre care am vorbit în anumite locuri. Acum câteva zile. În Geneza. Hai să mergem în Geneza. Geneza, capitolul 2, cred. Da, e capitolul 2. Hai să citim. Versetul 19. Versetul 19. Da, dar hai să citesc în limba română. Aveam decis în franceză. Ok. Deci, 19. Domnul Dumnezeu a făcut din pământ toate fiarele câmpului și toate pasările cerului, le-a dus la om ca să vadă cum are să le numească. Și orice nume pe care îl dădea omul fiecare viețitoare, acela era numele. Ok. Hai să fim atenți ce se întâmplă aici. Biblia zice că Dumnezeu a făcut toate viețitoare câmpului, toate animale. El a făcut. El a creat cum să alerge, ce zgomot să scoată, cum să arate, ce blană să aibă. Și toate detaliile astea. Da? El le-a făcut. Dar în suveranitatea lui a ales să se oprească undeva. Nu le-a dat niciun nume. Nu pentru că nu avea capacitate să le dea nume, dar pentru că a creat o limită să lase un spațiu să se exprime capacitatea omului de a da nume. Dacă putem să înțelegem asta. Deci uneori Dumnezeu nu va face ce stă în dreptul lui, în poziția lui.
nu o va face pentru că tocmai a depus în copiii săi același capacitate. A dus animale și a zis, Adam, dă-le un nume. L-am făcut eu, dar nu le-am dat nume. Tu să le dai un nume. Dacă Adam ar fi zis, dă-le tu știi mai bine, Dumnezeu nu le-ar fi dat nume. În mod voit s-a limitat ca capacitatea lui Adam de a da nume să se poată exprima. Pentru că dacă el da nume la toate animale, cum Adam a exprimat capacitatea tot dat de Dumnezeu de a da nume. Și bineînțeles, aici vorbesc doar de un aspect. Există un alt aspect. Faptul că le da nume, el avea autoritate peste ei. Dar asta e altceva. Dar vreau să-ți arăt aici că Dumnezeu care a dat nume, care numără toate stelele și le dă nume, când a ajuns la animale, a zis, nu, aici nu o să dau eu nume. Adam va da nume. Uite, Psalmul 147, versetul 4. Nu, 147 așa, versetul 4. El socotește numărul stelelor și le dă nume la toate. Știi câte stele există? Eu nu știu. Știu că sunt foarte multe. Când tu o să te mai uiți într-un cer înstelat, gândește-te că fiecare star care o vezi are un nume. Gabriela, Ioana, Raluca. Bine, am dat nume de fată că star e feminin. Dar nu știu care nume au. Cu siguranță au nume deosebite, da? Dar gândește-te. Te uiți la o star, poate ea se numește Raluca. Poate star asta se numește Ioan. Poate star asta se numește ce prenume? Se numește, ce prenume mai sunt în limba română așa? Uite, star asta se numește Corina, sau star asta se numește Anca, sau star asta se numește Ligia. Toate stelele nenumărate și noi nu le vedem pe toate. Dumnezeu l-a dat un nume la toate. La toate stelele. Dar când a ajuns la fiarele câmpului, a zis, nu, ok, aici mă opresc. Aici, Adam, tu, dă-le nume. Asta e gândul lui Dumnezeu. Asta e planul lui Dumnezeu. Anumite lucruri să nu le facă, nu că nu poate să le facă, dar dacă le face el pe toate, nu mai are niciun rost să fie Adam. Dacă le face el pe toate, pe de ce a mai pus în Adam acele capacități? Dacă el le face pe toate, de ce a dat bisericii aceste capacități? În cer unii se vor trezi. Dar mai bine să te trezești aici, ca să poți schimba. Dar în cer unii se vor trezi. Că 90% de ceea ce cerau puteau să le facă ei. Dacă ar fi știut, să citească și să creadă ce scrie în carte. Dacă nu ar fi fost zabavnic, să creadă tot ce a scris proroci. Tot. Nu doar o parte. Și atunci, când înțelegem acest principiu, că Dumnezeu se va limita ca să lase un spațiu ca creaturi făcute de El, fie că vorbim de îngeri, fie că vorbim de oameni, sau de alte categorii de fapturi, se limitează ca să creeze un spațiu în care creaturi făcute de El, înzestrat cu anumite capacități de El, să poată exprima și folosi capacitatea care au primit tot de la El.
foarte important. E foarte important. Mult timp existau lucruri care credeau că depindeau de Dumnezeu. Multe lucruri le credeau, aici dacă Dumnezeu vrea, dacă Dumnezeu nu vrea, dacă Dumnezeu vrea, dacă Dumnezeu... Până m-am trezit sau am fost trezit că, stai așa. Multe lucruri nu sunt cum crezi tu că depind de Dumnezeu. Nu. Anumite lucruri Dumnezeu a dat oamenilor, a dat bisericii responsabilitate să le facă. Am zis azi nu o să intru în detaliu, pentru că o să fie prea de tot pentru unii. Dar am vrut să-ți arăt în Geneza, de la bun început. Dumnezeu care a dat nume stelelor, care sunt mai multe decât probabil animale care Adam a numit, cu siguranță nu probabil. Când a ajuns la animale, a zis, nu le dau eu nume. L-am creat, dar Adam, tu, dă-le tu un nume, că ți-am dat capacitate să poți să numești. Și ajungi într-un impas. Că ceea ce Dumnezeu ți-a zis să faci tu, din ignoranța ta, tu îi ceri lui Dumnezeu să facă. Citește cu atent viața prorocilor. Citește cu atent viața Domnului Iisus. Citește cu atent viața ucenicilor. Nu o să intru în detalii. Pentru că vreau să te las să cauți și tu singur să ajungi la o anumită concluzie. Citește cu atenție viețile lor. Deși e indiscutabil, Domnul Iisus era supus 100% lui Dumnezeu, facea voia lui Dumnezeu, mai mult decât atât, cunoștea foarte bine pe Dumnezeu și apoi după el alte persoane care au fost foarte aproape de Dumnezeu. Uită-te bine atent la viețile lor. O să vezi că în anumite împrejurări ei nu stau să-L întrebe pe Dumnezeu. Ei nu stau să-și pună întrebarea, oare e voia lui Dumnezeu asta sau nu e voia lui Dumnezeu? Nu, citește. Eu nu-ți dau detalii. Uită-te la viețile lor. O să vezi că în multe împrejurări pur și simplu o tăresc și fac un lucru. Dar zic din nou, nu că erau răzvrătiți. Nu că negau, nu că nu vreau să facă voia lui Dumnezeu, dar au ajuns la o maturitate unde înțelegeau că anumite lucruri țin de ei. O să închei să spun doar următorul lucru, că vreau să-mi țin de ceea ce am zis. Nu dau detalii. Dar o să te uiți la ei, uită-te la Domnul Iisus, uită-te la unii oameni din Vechiul Testament, cum este Moise, Elie, Elisei, uită-te la Domnul Iisus, uită-te la apostoli, uită-te la unii ucenici, o să vezi că sunt anumite lucruri care ei le fac fără să intri într-o dezbatere. Oare Dumnezeu vrea asta? Oare Dumnezeu? Pur și simplu le fac. Pur și simplu. Citește acolo să vezi. Sunt acolo scris alb pe negru. Da? Citește și pune ok, când a făcut asta? Oare aici mi se scrie că ar fi stat să întrebe, să știe oare Dumnezeu vrea asta? Oare Dumnezeu vrea asta? Te rog frumos să nu mă înțelegi greșit. Nu zic că nu este important să căutăm voia lui Dumnezeu.
Zic că mi se pare că ei au ajuns la o maturitate. Și telefonul meu a fost prea mult pentru el, a cazut. Se pare că ei au ajuns la o maturitate unde știau, unde nu mai întreba anumite lucruri. Și de fapt, pur și simplu le făceau pentru că știau că asta e voia lui Dumnezeu. Și nu-l mai întrebau. Și de fapt nu ar trebui să ne șocheze. Un copil, până la o anumită vârstă, când are nevoie să se ducă la Washington Club, WC, când are nevoie să se ducă acolo, zice, mami, tati, nu știu, am nevoie sau fiecare cu limbajul lui, da? Da? Dar apoi vine o vârstă unde nu mai vine să întrebe, se duce direct. De ce? Știe că tati și mami sunt foarte ok să se ducă să-și facă nevoile. Ok, putem înțelege asta cu lucrurile de zi cu zi. Dar când e vorba de viața noastră ca și copii al lui Dumnezeu, parcă nu vrem să înțelegem asta. Și de aceea suntem într-un impas. Și uneori impasul durează ani de zile. Pentru că din ignoranță îi cerem lui Dumnezeu ceea ce El a zis voi să faceți. Noi să facem. Și noi mergem și cerem lui Dumnezeu, nu, fă tu. De aceea, când înțelegi asta, îți dai seama că ai mai multe responsabilități decât crezi. Îți dai seama că biserica are mai multe responsabilități, mai mult impact decât poate uneori crede. În același timp, asta ne arată dragostea Tatăl. Vedeți ce dragoste Tatăl a arătat ca să ne numim copii al lui Dumnezeu, spune în epistola lui Ioan, și suntem. Dar ce dragoste a arătat Tatăl. Din dragoste lui a zis, asta nu voi face. Fiii mei vor face asta. Pentru că iubesc și vreau să se dezvolte, vreau să se exprime, vreau să descopere ce am pus în ei. Dumnezeu să te binecuvinteze.